Bună seara sau bună ziua sau bine v-am regăsit cei care sunteți ascultătorii studioului Prof. Mi-am îngăduit astăzi, în cadrul aceleiași proiect necompetitiv sistemic al Ministerului Educației, numit Profesionalizarea carierei didactice Prof, mi-am îngăduit și am primit această bucurie de a avea ca invitat pe domnul profesor Bogdan Cristescu, director la Direcția Curriculum, Evaluări și Examene la Centrul Național de Politici și Evaluare în Educație, Ministerul Educației și Cercetării, pe care, în schimb, acum îl rog frumos să zâmbească cum face de obicei. Suntem între noi, între colegi, și mulțumesc foarte mult că a acceptat invitația, să zicem, studioului Prof de la Sibiu. Mulțumesc mult, domnul Bogdan. Sărmâna, părinte, și eu mulțumesc pentru invitație și este și pentru mine o onoare să fiu atât în Prof, între mulți colegi de calitate, cât și în acest mini-interviu alături de dumneavoastră. Sărut dreaptă! Știu că unul dintre domeniile de interes este evaluarea externă a rezultatelor școlare. Vizează acest lucru proiectul Prof? Prezența lui Bogdan Cristescu în proiectul Prof vizează și această calitate a evaluării? Sigur, s-ar putea să fiu aici puțin părtinitor sau puțin pătimaș, pentru că evaluarea mi-e dragă și mi-e aproape, dar eu nu cred că poate avea loc o învățare eficientă fără să știm cât am făcut și cum am făcut. Adică fără să evaluăm. Clar, evaluarea este parte din tot ceea ce facem. Și o spun deseori, dar evaluarea externă ar trebui să fie precum un mers la analizele anuale. Nu ne ducem de teamă, nu ne ducem cu frica de a fi bolnavi, dar ne ducem să știm dacă ne mai îngrijim colesterolul, dacă mai avem grijă cu ce mâncăm, dacă putem face ceva mai bine. Cam așa este și evaluarea externă. Mergem să aflăm cum stăm și ce putem face mai bine. Ar fi extrem. Există o dată din aceasta care vizează inclusiv Prof, da? Deci proiectul Prof are o astfel de... Clar, pentru că Prof vizează și partea de curriculum, sigur vizăm și partea de evaluare. Pentru că evaluarea, tocmai pentru că uneori, ca și la doctor, ne temem de rezultate, este o parte pe care o evităm sau o lăsăm un pic mai departe. Și pentru că, din păcate, nu ne-am obișnuit să o vedem formativ, adică așa cum spuneam, ce am, pe ce construiesc și ce am de făcut mai departe, uneori ne temem, pentru că pentru mulți evaluarea înseamnă o etichetă, da? Un diagnostic, și nu este cazul. Deci Prof clar are o componentă pe evaluare, clar are o componentă pe autoevaluare și având componenta pe mentorat, noi chiar ne dorim ca profesorii să se transfere spre această evaluare formativă a procesului, nu pe notă, care înseamnă o imagine. Eu am fost foarte impresionat participând așa la adunările comune. Eu sunt un pedagog de modă veche, că vin din partea aceasta a cateheticii, care este o primă formă de pedagogie sau o pedagogie primară. Dar, de exemplu, în ce privește managementul resurselor în instituțiile de învățământ, lucrurile sunt aproape neschimbate. De fapt, de 100 și ceva de ani se cere ca aceste resurse să fie profesionalizate, cultivate, dinamice, dispuse să facă binele, cum să spun eu, dispuse la efort. Mie mi-a plăcut tare mult ideea de la resurse educaționale deschise. M-am uitat pe raportul OER-ului de acum ceva timp și am fost foarte impresionat ce înseamnă de fapt această contribuție a Prof la acest concept și la acest conținut. Cum vedeți lucrurile acum, după desfășurarea unei părți din proiect? Resursele deschise sunt o parte extrem de importantă. Chiar dacă atunci când s-au lansat ele ca și concept în Paris, uite, aproape 12 ani de atunci, ideea de bază era să susții învățarea în zonele la care nu ajunge învățarea, cum erau în Africa, cum erau în Australia, cum erau. Resursa deschisă în realitate este o împărtășire, părinte. Știți? Aplic un lucru, îmi iese bine, normal este să-l pun și la dispoziția celorlalți. Iar marea reușită este că nu-l pun la dispoziția celorlalți așa cum l-am făcut eu. Pentru că fiecare copil este special, fiecare copil este diferit. Și atunci îl pun la dispoziția celorlalți așa cum l-am gândit, dându-le ocazia să-l modifice și să-l folosească cum e mai bine pentru copiii lor. Este un exemplu clar de evoluția comunității. Iar învățarea, mai ales între profesori, nu poate avea loc decât în comunitate, într-o comunitate de învățare. Pentru că sunt atât de multe informații, atât de multe resurse și acceptăm mai ușor când vine de la cineva dintre noi care le-a folosit și vedem cum le-a folosit. Deci, resursele deschise, dincolo de faptul că
ne susțin pe cei care poate ne pricepem mai puțin la tehnologie. Dincolo de faptul că ne oferă acces la niște date, elemente, tehnologii, informații la care nu avem acces. Partea aceasta de comunitate, de comuniune, de învățare împreună este, în opinia mea, cea mai importantă. S-a și văzut la perioada pandemiei, de fapt a fost un astfel de... Am zis atunci, am spus că e un fel de trafic de resurse deschise. Fiecare ne sprijineam cum putem și constat asta și în prof. Pe mine m-a bucurat foarte mult. La puținele date când am putut accesa formările ca să nu tulburăm participanții, cei de pe comunicare, am stat cu minți. Dar am avut șansa să văd și să mă bucur foarte, foarte mult la această conectare în rețea a unor oameni de mare calitate. Să știți că da. Și să știți că mai sunt și alte proiecte ale Ministerului care se referă la resurse deschise. E drept că pentru gimnaziu proful poate are o accentă mai crescută spre liceu, un accent mai crescut spre liceu, mă iertați, și spre liceile pedagogice, spre bazele de practică pedagogică, pentru că ne dăm seama că învățarea profesorilor trebuie să coboare spre bazele de practică pedagogică. Eu, de exemplu, ca elev, am învățat ciclul primar într-o școală de aplicații și am beneficiat, dacă vreți, la prima mână de această abordare. Este clar că resursele ajută și vă spuneam din experiența celuilalt proiect al Ministerului, Credul, unde coordonez și acolo sau poate fac parte dintre cei care validează niște resurse deschise pe matematică. Am văzut care este feedback-ul colegilor. Sigur, în spatele unei resurse este foarte multă muncă. Asta este un dezavantaj pe care trebuie să-l precizăm. A realiza o resursă este cronofag. Deci dacă tu îți faci resurse, doar tu, îți este greu. Tocmai de aceea conceptul de împărtășire este atât de important. Eu am rămas foarte impresionat că am observat în timp și știindu-vă activitatea mai de ceva ani, am remarcat atenția asta către micile comunități, către comunitățile de rom, către întâlnirea cu comunitățile astea care de obicei sunt perfid pierdute, că ele sunt acolo, dar nu le privim cu foarte mare atenție. Și am remarcat că și la prof accentul pe ceea ce înseamnă conținutul de predare, de formare, de mentorare, de fapt, se îndreaptă și către profesorii din izolarea aceasta externă. Cum vedeți lucrurile? Din nou, sunt de acord că este pus un accent pe educație inclusivă și, din nou, educație inclusivă și la nivel internațional. Vedem OECD-ul care proiect pe educație inclusivă, dar chiar și acum, în situația aceasta dificilă a războiului din Ucraina, ne dăm seama cât de important este să avem niște resurse către educație inclusivă, către cei care poate sunt rupți de niște resurse economice, către cei care poate au niște dificultăți de limbă. Deci este foarte important. Iar cât privește comunitatea Roma și nu numai, vorbim de comunități dezavantajate, eu am lucrat alături de ei de-a lungul timpului și le datorăm șansa asta, pentru că sunt niște copii extraordinari. Și atunci când sunt ca o floare, când este hrănită, când are parte de soare, înfloresc. Deci este normal să facem asta. Și nu trebuie să ne gândim numai așa. Mai sunt cifre care întristează, dar sunt cifre. Dacă ne uităm la evaluările de clasa 8-a, de exemplu, părinte, avem în fiecare an aproape 20.000 de copii care nu iau nota 3 la matematică. Nota 3 la matematică înseamnă un calcul simplu și un perimetru. Și atunci, dacă după 8 ani plus 1 de pregătitoare, după 9 ani, copiii sunt așa, în pofida eforturilor pe care colegii noștri profesori le fac, ne dăm seama că trebuie să schimbăm felul în care o facem. Dacă mai facem încă o dată la fel, s-ar părea că nu avem succes. Și atunci modalitatea trebuie schimbată. Din acest punct de vedere, prof ajută la o schimbare a mentalității, proiectul prof. Clar, ce propune? Este conceput ca un proiect care schimbă mentalități. Și este un proiect care este atât de frumos și atât de important pentru noi ca sistem de educație, pentru că pe de o parte are o abordare holistică, deci se ocupă de foarte multe aspecte importante, nu lasă nimic deoparte. Pe de altă parte are și o abordare în profunzime. Deci se adresează atât sistemului ca să obținem niște repere metodologice despre felul în care facem lucrurile, pe de altă parte se adresează foarte mult și mentoratului, ceea ce înseamnă transferului de experiență de la om la om. Deci este un proiect care are atât o arie largă cât și o cuprindere.
Știți, tot la fel OECD-ul are o sintagmă în care se referă la curriculum care spune să nu fie lat de 1 kilometru și adânc de 1 centimetru. Ca autostrăzile. Nici în agricultură nu-i bun. Nici în agricultură nu-i bine așa. O falsă autostradă, așa se construiește. Eu am mai remarcat un lucru care pe mine m-a bucurat foarte tare. În ședințele noastre comune trebuie să le spunem celor care ne ascultă și care poate nu sunt implicați la nivelul specialiștilor, ci la nivelul, știu eu, cum au zis, beneficiarilor de formare. Că noi ne vedem săptămânal, raportăm, povestim între noi, discutăm între noi. Pentru mine a fost o mare bucurie să văd cât de mult se susțin între ele grupele de lucru, razele acestea din proiect. Mie mi se pare foarte important. Până și pentru exercițiul asta era unei echipe a Ministerului care cuprinde oameni care nu sunt în minister și care pot rosti adevărul, am remarcat, fără niciun fel de problemă. Da, știți, eu aici, chiar și în prof, dacă vă gândiți că suntem colegi printre experții Universității din Sibiu, eu n-am intrat ca om din minister, ci am intrat ca om care este formator deja de 20 de ani, este implicat în parte de evaluare de ceva timp. Și eu cred că aceste comunități, tocmai pentru că exemplul pleacă de la un nivel atât de macro, de sistem, este foarte bine că există colaborare, există interschimburi. Acum cineva care nu mă cunoaște o să spună: fii atent, e moldovean. Când vorbește repede și când este emoționat, se simte accentul. Și așa este, părinte. Sunt emoționat să vorbesc în fața colegilor mei, pentru că sigur ei sunt cel puțin la fel de buni ca și mine. Dar prof mai are un avantaj. Mă iertați, părinte. Are avantajul faptului că aduce împreună experți, sigur, experți extrasistem, dacă vreți, foarte important, experți din sistem, pentru că știu și ceea ce înseamnă povara administrativă, povara de a te supune regulilor, metodologiilor. Aduce și experți din universitar, pentru că degeaba formăm profesorii dacă pierdem din vedere formarea inițială. Deci este primul proiect care are această abordare: formare inițială, formare continuă, practică la clasă. Deci plus este foarte crearea rampelor acestora. Acum, nu e foarte bine să folosesc rampe, că mă duc cu gândul la rachetă, dar crearea acestor spații de siguranță în practică mi s-a părut foarte important și sunt câțiva dintre colegii noștri din țară care au văzut foarte bine lucrurile. Îmi place când se enervează câteodată și devin foarte agitați, pentru că arată că le pasă. E un proiect în care îți pasă, n-ai cum să lasă să treacă pe lângă tine nimic. Așa este. Și chiar așa trebuie să și vedem. Dacă în vechiul, dacă vreți, exercițiu financiar până în 2015 au fost un anumit tip de proiecte pe formare continuă, acum proiectele astea mari care au loc, Credul, Proful, proiectul care urmează în continuare pentru standardele în evaluare, sunt extrem de importante, părinte, pentru că niciodată nu ne vom întâlni atât de ușor cu proiecte care să formeze 70.000 de oameni, 100.000 de oameni. Vă dați seama, în mod normal formăm aproape toți profesorii din sistem. Greu găsești o abordare atât de profundă. De acord. Da. Eu am rămas impresionat de gramatica asta comună, nu neapărat a limbajului, cât a matematicii proiectului. Sistemul în care poți să emiți și să girezi o serie de idei, de trenduri în educație. Se vede că oamenii au aceeași pornire, aceeași direcție, aceeași dinamică. Mi se pare foarte important. Și eu cred că suntem convergenți în idei. Pe de altă parte, este bine că avem și un soi de brainstorming, pentru că fiecare vine cu alte experiențe și cu alte bagaje, dacă vreți, de cunoștințe. Uneori și cu alte temeri, pentru că fiecare se izbește de un obstacol și apoi îl teme. Dar dacă tot ați spus de matematică, știți, matematica are un farmec. Orice sistem matematic se bazează pe niște axiome. Însă, întotdeauna orice sistem axiomatic nu este complet. Mai ai nevoie de încă o axiomă ca să fixezi niște lucruri. Și atunci cam asta se întâmplă și aici. Am pornit de la un sistem de axiome și când nu găsim răspunsuri, încercăm să mai adăugăm încă una pentru a furniza răspunsuri pentru sistem, pentru colegi, dar oricum extrem de important și mereu avem în minte copii. Pentru Centrul Național, să zicem așa, de politici și evaluare în educație, e un atu faptul că implică oamenii săi și ascultă oamenii din teren în ceea ce privește, să-i spunem, halo-ul ăsta de educație? Eu cred că da. Colegii mei, este perfect adevărat, au extrem de mult de muncă și lucrurile se adaugă și cu evaluările și cu partea de curriculum și cu partea de tot ceea ce facem noi zi de zi.
Dar este extrem de important ca evaluarea externă să nu fie ruptă de ceea ce se întâmplă în clasă. Da? Deci nu, în secunda în care cineva ar sta într-un spațiu în care este nemuritor și rece, sigur, lipsa de legătură cu sistemul, lipsa de empatie s-ar face simțită imediat și atunci rezultatele evaluărilor noastre nu ar mai fi luate în seamă. Sigur, noi ne dorim să nu fim luați în seamă numai la examenele cu miză mare, de tipul clasa 8-a, bacalaureat, pentru că evaluările de clasa 2-a, 4-a, 6-a pe care le facem noi, chiar dacă unii spun, fără notă, nu au miză. Așa este și TIMSS-ul, așa este și PISA. Fără notă, pentru că scopul este formativ, scopul este îmbunătățirea. Iar 2, 4, 6 sunt niște evaluări foarte buni predictori ai învățării. Foarte buni predictori. Trebuie să înțelegem că avem nevoie de farurile acestea de luminat cariere. Cred că numai așa putem să arătăm și pe copii și mai cu seamă pe părinți care au devenit factor activ în evaluare, uneori chiar încearcă să ne înlocuiască în evaluări. Dar eu înțeleg foarte bine lucrul ăsta, fiind și de pe poziția tatălui și de pe poziția părintelui care ascultă alți părinți. Îmi dau seama odată în plus cât de greu ne va fi să fim extrem de atenți în construcția acestui network specialiști. E un network întreg. Da, este un network de specialiști. Evaluarea, curriculumul sunt într-adevăr niște specialități de foarte mare nișă, părinte. Nu devii expert în așa ceva foarte ușor. La noi nici universitățile nu formează cadre în această direcție, tocmai pentru că nu prea îți găsești atât de ușor de făcut ceva numai pe evaluare sau numai pe curriculum. Și atunci aportul părinților este fundamental. Sigur, uneori trebuie să ascultăm și de opinia expertului care are o altă abordare. Dar părinții ne sunt alături la centru și nu numai. Ne dăm seama că uneori intervenția lor pleacă din faptul că sunt segmente pe care noi nu le acoperim. Și atunci un om, știți cum este, am citit și nu aș vrea să dau citat ca să nu greșesc, dar am citit undeva că ridicăm tonul când ne certăm, pentru că inima noastră este departe de inima celui cu care ne certăm. Și atunci dacă simțim distanța, ridicăm și tonul. Cred că așa se întâmplă și uneori. Sigur, s-ar putea ca uneori părinții să ridice puțin tonul, dar tocmai pentru că i-am lăsat prea departe. Și trebuie să-i aducem aproape. Mulțumesc tare mult pentru acest episod din Studioul Prof. L-am invitat în continuare pe Bogdan Cristescu, director Direcția Curriculum, Evaluări și Examene al Centrului Național de Politici și Evaluare în Educație. Îndrăznesc să spun prietenul meu matematician, cel care într-un fel sau altul m-a bucurat nu doar pentru prezența în Prof, ci pentru toate celelalte acțiuni și mai cu seamă pentru limpezirea unui sistem de evaluare extrem de dificil. Mulțumesc frumos! Și eu vă mulțumesc, părinte, și sper să le transmitem și un Paște cu pace colegilor noștri și să fie cu putere în ceea ce au de făcut. Să dea cel de sus să fim liniștiți, independenți și înțelepți. Mulțumesc tare mult. Îi mulțumesc și lui Cătălina Casandre din studioul Doxologia care ne-a asigurat susținerea tehnică. Din studioul Prof, astăzi Constantin Valer Necula și Bogdan Cristescu vă îmbrățișează și vă doresc împreună să fim profi. Frumoasă urare, părinte. Bună ziua!